Iubire, poți să te întreb ceva? Ia zi. De ce te-ai îndrăgostit de mine? Din cauza ochilor. Asta înseamnă că am ochii frumoși? Nu, am eu vederea proastă. Cred că îmi cresc aripi. Și dacă peste 10 ani încă sunt în mintea ta, sună-mă, sună-mă și te rog, spune-mi așa. Nu contează unde ești, încă n-am crezut că